Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vom vorbi despre tipurile de narcisic malign sau narcisicul psihopat. Dacă tot am vorbit într-o ediție anterioară despre narcisicul malign, ar trebui să facem și tipurile sau subtipurile, mai bine spus, pentru că inclusiv narcisicul malign este un subtip. Aceste subtipuri sunt caracterizate de combinații între narcisic și alte patologii sau alte tulburări. După cum știm deja, narcisicul malign presupune combinația dintre narcisic, psihopat și sadic. Am descris deja că toată grandiozitatea narcisicului se regăsește și în psihopat, doar că este mult mai decuplat de sine. Psihopatul nu are contact cu realitatea nici exterioară, nici interioară. Narcisicul are contact cu realitatea interioară. Sadicul are un eu fals al sadicului protejat numai de sadism și de plăcerea de a face rău, adică este doar în realitatea exterioară. Acest narcisic malign este caracterizat de vidul interior și toată răutatea care rămâne și funcționează acolo în această absență totală. Poate vă veți întreba, de ce sadic? De ce atâta plăcere să facă rău? Îi place să facă rău pentru că este singurul moment în care vidul interior, care îi dă un sentiment de inexistență și aduce un semn de întrebare asupra eu sunt sau nu sunt, pentru că nu se simte pe sine, este decuplat total de sine și fiind decuplat nu simte că în interiorul său este cineva cu sens și atunci își maschează această existență prin eul fals care este sadic, al sadicului. De fiecare dată când face rău și când vede pe cineva că suferă din cauza lui, este o modalitate de a fi grandios. Eu am provocat reacția asta de plâns, de suferință, de dezastru. Eu, este creditul meu, este ceea ce eu am gândit și am vrut să fac. Toată această suferință provoacă în el o excitație, se simte viu, se simte în control și în putere și ca orice adicție, atâta timp cât lipsește esența, se duce din nou și din nou ca să simtă că e viu. Altfel rămâne doar vidul și amorțeala, nu-și simte propriul corp, nu-și înțelege mintea, nu trăiește emoții pozitive și trăiește ca o stafie, ca o inexistență printre ceilalți. Însă, făcându-le rău oamenilor și oamenii având un feedback, este dovada că există. Oamenii îi răspund într-un fel care îl hrănește. Are atât de multă ură și atât de multă furie îndreptată asupra oamenilor că trebuie să le facă rău. Și aici avem subtipurile, pentru că avem narcisic psihopat sau narcisic malign înalt funcțional, care este funcțional profesional, dar total disfuncțional în relații. Are job, are faimă, are succes, însă pe parte personală este un dezastru. Nu reușește să aibă intimitate,
nu reușește să păcălească victimele, să stea mai mult timp, nu îi reușește fantezia, ci dimpotrivă, de obicei, respinge sau chiar dacă cucerește relația sau, întâlnirea, acea conexiune, se rupe după câteva dăți. Nu are nicio șansă și nicio abilitate de a face o relație socială, o relație de cuplu intimă, ce să mai zicem, și afectivă, că nu avem afecțiune, deci nu o poate atinge. Acest tip înalt funcțional este grandios. Este narcisicul malign, hai să spunem curat. Este de asemenea și narcisicul malign pasiv sau tipul borderline, combinat cu borderline. Extrem de instabil, extrem de evitant. Când ajunge la limită sau este în criză, este foarte reactiv, agresiv, foarte violent. Urăște oamenii, atitudinea generală este de retragere și evitare, toți sunt proști, inferiori, impostori, își merită soarta, are acest eu al sadismului foarte pronunțat, face rău, îi face plăcere, dar justifică acest lucru prin faptul că oamenii sunt răi și perversi și l-au provocat. Trebuia să răspundă. Are repulsie față de oameni și de multe ori are un cor schizoid foarte pronunțat, preferă să rămână singur și își face self-supply foarte mult. Narcisicul malign, pasiv, respectiv combinat cu borderline, este retras, evitant, psihotic în anumite episoade și cu tulburări emoționale severe, este extrem de disfuncțional. Nu este funcțional nici la job, nici la școală, nici în relații, are toxicitate peste tot, nu reușește să le păstreze pe niciunele. Le inițiază, se entuziasmează să vrea să le țină, dar ulterior pierde acest entuziasm și ca atare pierde și relațiile. Nu reușește să fie constant, nu reușește să aibă scopuri și obiective, are doar dorințe provizorii care trec, dispar și dispar destul de repede. Al treilea tip este narcisicul malign covert sau altfel spus prosocial. În general, narcisicul este prosocial și nu pentru că își dorește sau iubește oamenii sau vrea să ajute pe cineva, ci este prosocial, inserat în societate, pentru că nu poate să stea nici măcar o zi singur și pentru că are nevoie de oameni ca să primească hrană narcisică. De unde să-și ia el validare? De unde să-și găsească victime dacă nu din societate? Și atunci el este prosocial. Narcisicul malign covert, care este prosocial, este foarte camuflat. El este funcțional și profesional, dificil, dar funcțional, și este funcțional și în relații. Este un pic contradictoriu, nu? Pentru că ai spune, ok, am spus, narcisicul malign este narcisic cu psihopat, cu antisocial și cu sadic. Cum să fie funcțional în relații sau la locul de muncă? Ei bine, în relații este funcțional ca un șef de trib sau ca un lider. Lider de cult, lider de organizație, un lider persecutor. Însă, în grupurile în care are fani, are adepți, sunt adepții orbi, funcționează ca un fel de guru
cu o urmare absolută, cu idolatrizare, cu susținere, validare și măgulire și sistemul da șeful, cum spune dumneavoastră. Față de acești indivizi, are o atitudine diferită. Este ofertant, promite foarte multe beneficii, foarte multe privilegii, promite putere, promite tot ce își doresc doar ca să-i țină alături. Pentru că ei sunt o sursă de hrană foarte importantă și față de ei se comportă ca și cum ar avea empatie, ca și cum i-ar păsa, ca și cum ar avea grijă, dar atât, bineînțeles, cât poate un narcisic malign să facă. Adică, evident că totul este minciună și totul este manipulare, dar le spune oamenilor povești frumoase ca oamenii să-l urmeze. Frumoase nu pentru el, frumoase pentru ei, adică le speculează nevoile și limitările astfel încât ei să-l urmeze orbește. El spune, o fac pentru voi. Ei spun, în sfârșit, cineva care ne preia responsabilitățile și care va face dreptate în locul nostru. Până la urmă, el este cel care, sub această oblăduire paternă divină, le va cere lor să facă o grămadă de infracționalități, chipurile pentru grup, pentru organizație, dar singurul beneficiar este el. Și merge până la a le cere să ucidă pentru el, pentru principiul lui, pentru curățarea globului și a planetei de murdăria umană și creșterea și câștigul grupului. Desigur, totul este extrem de fragil, de volatil și este shared fantasy, că dacă aveam la un moment dat această dualitate în care s-a identificat că un partener cu tulburare de personalitate reușește să perturbe sănătatea mentală a celuilalt partener, e bine, aici vorbim de grupuri întregi și nu vorbim de grupuri de 2 persoane sau de 4 persoane, putem vorbi de 10 de persoane care sunt afectate, practic se lasă afectate pentru că își doresc foarte tare să aibă un lider pe care să-l urmeze, cineva care să le spună și să-i conducă cum se face la anumite animale cu mâncarea în față și animăluțul merge după mâncărică. Știu, sună urât, e mai rău decât un dresaj. În dresaj măcar mai oferă recompensă. Aici totul este doar despre o minciună, o fantasmă în care ceilalți ar trebui să creadă orbește, adică practic este o psihoză în masă. Dar, din păcate, chiar și în zilele noastre, unii oameni și destul de mulți oameni acceptă să facă acest lucru. Își doresc să facă acest lucru ca să se degreveze de povara realității și povara responsabilității propriilor acte și decizii în realitate. În afara grupului, acest minunat guru este sadic, violent, crud, dur, punitiv, hărțuitor. Minte, nu recunoaște greșelile, nu recunoaște consecințele, tot ce vine ca și efecte la acțiunile sale perverse, le aruncă asupra membrilor grupului său, pur și simplu ca să scape pielea. El doar trebuie să scape. A pierdut un grup, îi va părea relativ rău pentru că a durat ceva să mintă pe toți, dar nicio problemă că face alții. Adică oamenii aceștia sunt doar, cu ghilimele de rigoare, carne de tun. Sunt caracterizați de gândirea dihotomică, alb-negru
bine-rău, catastrofă sau minune. Adică gândesc că doar în extrem, în totul sau nimic. Se spune adevărul sau toți sunt niște mincinoși. Sunt toți puri angelici dacă îl cred pe el. Dacă nu-l cred pe el, sunt răi diavolești și trebuie eliminați și uciși pentru binele speciei umane, că eliminăm răul de pe planetă. E tare complicată povestea asta, pe cât de rudimentară și infantilă este, pentru că regăsește acest gen de gândire dihotomică doar la copilul mic și foarte mic, care crede în eroi răi și eroi buni. E bine, acest narcisic malign covert a transformat, sau cel puțin în mintea lui, transformă realitatea, principiile și valorile valide de adevăr, de justiție, de corectitudine, le transformă într-un mod pervers, într-un scop propriu, halucinant, irațional, absolut, obsesiv, și pune pe membrii grupului său să acționeze ca furnicile și sclavii pentru el, pentru a-i valida aceste idei. Nu s-a mai mulțumit ca un narcisic tipic la fantezia îndrăgostirii și a diadei și a fuziunii, ci vrea să dețină globul. Că doar avem narcisicul psihopat, adică totul îi aparține. De ce să se limiteze la câteva proprietăți când poate să joace pe degete în mod malefic sute de oameni, mii de oameni și tot globul? Tot globul îi aparține. Cine se opune este murdar, pervertit și trebuie înlăturat. Puțin spus diabolic, din punctul meu de vedere, adică dincolo de filmele horror vis-a-vis de tot felul de invenții, cum ar fi zombii, vampiri, nu știu ce, mutații genetice și combinații care țin de domeniul SF-ului și a unei creativități bolnave, din punctul meu de vedere, a minții. Acești narcisici maligni covert transformă în realitate, adică maleficitatea, machiavelismul lor este mult peste aceste filme SF, aceste compilații ale creativității negative. Este de aceeași amploare sau ba chiar o amploare mai mare, mai periculoasă și mai dură decât acele biete filme. Poate vă veți întreba și e o întrebare pertinentă. Cum de reușesc să păcălească atât de mulți oameni când speech-ul este atât de ciudat și se vede în discursul lor că sunt mult despărțiți de realitate, adică sunt niște idei grandioase, fasciste până la urmă, foarte, foarte seci, lipsite de conținut, de esență, lipsite de valoare umană. Și vă veți întreba cum se poate ca cineva, ascultând, să nu realizeze cât de periculos este. În grupul acesta apropiat despre care vorbeam, sau în grupul acestor urmăritori orbi pe care îi are, sunt aleși doar cei care rezonează pe aceeași patologie sau pe patologii similare, respectiv narcisici coverți, antisociali ascunși sau poate încă nesparți, sadici care nu sunt cunoscuți, și atunci ei se regăsesc în acest speech plin de ură și de fantasmă. Dacă nu suporți realitatea și ai nevoie de o fantasmă pe care să ți-o ofere altcineva, te duci orbește,
De cele mai multe ori, victimele așa ajung să fie victime, când înainte să primească acest speech filozofic, aparent cu o minte deschisă și luminată, care transcende limitele creierului uman și ale societății acestea limitate și înguste, după părerea lor, acești oameni care au o apetență către paranoia, către fantasmare, când aud speech-uri de genul acesta, se cufundă din prima și își pierd dreptul de a discerne, își pierd coerența logică, își pierd obiectivitatea, nu mai fac testul realității, nimic din fantasmele acelea nu le mai probează. Este ca și cum altcineva scoate pe gură ceea ce lor le-a fost rușine sau frică să gândească, dar au simțit-o, au crezut-o și și-au dorit-o tot timpul. Sadicii abia vor aștepta un guru de acest gen ca să aibă motiv și oportunitate să fie violenți și agresivi, pentru că o fac pentru o cauză bună. Antisocialii, la fel, abia așteaptă să li se dea voie și să mai fie altcineva ca ei care să zică, da, ai voie să faci infracțiuni. Cum? Nu te lua după sistemul juridic, că sunt niște proști, las că noi știm mai bine. Și abia așteaptă o validare sau un acord. Și dacă altcineva este dispus să ofere gratuit acest acord, pentru că la început acești guru nu cer nimic, dar merg mai degrabă pe sistemul de schimb pe schimb, este foarte, foarte ușor ca oamenii care nu se adaptează, care nu se simt bine în pielea lor, care caută răzbunare, a căror răutate nu și-o mai pot ține sub control sau nu o mai pot masca, este foarte ușor să adere la acest gen de lider. Îi mângâie pe suflet, le mângâie mintea și dorința de răzbunare, le mângâie dorința de a face rău, le mângâie dorința de a fi acceptați, dorind și plăcându-le să facă rău, dorind și plăcându-le să fie împotriva legii și a ordinii și a educației și a responsabilității și să le creeze senzația asta că sunt omnipotenți. Ei nu sunt atinși de nimic, decât de propriul lor adevăr. Mai puțin contează și este total irelevant că nimic din realitate nu se potrivește conform poveștilor lor. Ei se au unii pe ceilalți. Și asta este suficient ca să dezvolte paranoia, să susține paranoia și să facă o psihoză în masă. E dramatic, dar se întâmplă și au fost mai multe cazuri și mai multe situații. Sunt convinsă că sunteți familiari cu aceste fenomene, dar poate până acum n-ați avut o explicație pentru aceste fenomene. Pentru că indivizii pot influența societatea. Societatea este formată din indivizi și nu avem dreptul să ne plângem de societate atât timp cât noi ca indivizi nu facem nimic să corectăm acest lucru. Extremele n-au fost niciodată bune. Soluțiile care nu ne mulțumesc pe deplin nu înseamnă că nu sunt eficiente. Avem responsabilitate. Că ne place sau nu ne place, că ne-am dorit poate altceva sau că într-o lume ideală lucrurile ar sta cu totul altfel, indiferent care dintre aceste variante, realitatea este una singură și doar pe aceasta o avem. Și doar în realitate avem soluții și șanse. Dar depinde de noi să le luăm, să rămânem în informație, în obiectivitate, să nu acceptăm să ne ia nimeni dreptul de a discerne viața noastră și alegerile pe care ne le facem. Așa că luați-vă deciziile dumneavoastră în deplinătatea mulțumirii de sine, dar nu uitați niciodată să fiți stăpânii propriilor voastre vieți în asertivitate și
în conexiune cu ceilalți oameni din jurul dumneavoastră. Pentru că, până la urmă, suntem ființe sociale și avem nevoie să trăim împreună și să fim bucuroși și împliniți împreună. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.